Mais il faut ouvrir la fenêtre. La fenêtre des significations profondes. În prag mă aștepta cineva în giulgiu de cânepă. Și eu am fost trei, îi spuneam. Și el repeta, am fost trei. Am venit să sap grădina, să pun semințe în pământ, să... No. Tu minți. Ai venit pentru tine. Ai venit numai pentru tine. Nu vezi că stai și te uiți la sămânță ca la o monadă. La felul cum e făcută sămânța. Cum sunt cotile doanele și cum e alcătuirea ei dinăuntru. Te uiți așa pentru că uitase-și la ce servește sămânța. De ce se seamănă ea în pământ. Blessed. The words that allow us to speak of death. I have so many friends there that I can't tell if I am dead or alive. Sometimes I dream of history repeating itself. Life repeats itself. Words repeat themselves. Noi toți școlari, poeți, toți viguroși, toți morți, păscuți de cai, mâncați de câini și singuri. Toți galopam, strigam, vacanța mare, a sosit vacanța mare. Vom fi la timp la această întâlnire. Vom trece printr-o noapte ca printr-o cutie cu fosfor. La această întâlnire la care ne așteaptă umbrele noastre ca niște pantofi uzați. Je suis poète. Laisse mon imagination aller à la terre. Je suis poète. Laisse mon imagination aller à la terre. Binecuvântate cuvintele care ne dau voie să vorbim despre moarte. Atâția prieteni am acolo încât nu știu dacă sunt mort sau viu. Visez uneori că istoria se repetă, viața se repetă, vorbele se repetă. My God, so many abandoned tombs, and there in the depth of an alley a young girl reads the writing on gravestones, and it seems she carries in her body living chrysanthemums out of coffins. And for a moment I kiss from afar. Alteori
Nu visez. Ca un pumnal sfâșind o mătase, mă trezesc cu rouă pe piept. Ca un cuțit, ca un pumnal strălucește gheața în inima mea. Am iubit, am urât și n-a fost destul. Asimetier, je rendu visite à mes amis. Mes amis sont encore en vie. J'ai crié dans la vie. Aici stau. Avec mes poches pleines de chiens. Aici, între două anotimpuri. Cu crucea pe piept și hainele puse în rânduială. Părul crește, unghiile cresc. Dar nu am timp să observ asta. Vinul trece, apele rămân. Dar nu am timp să observ asta. Viața trece, numai moartea rămâne, dar nu am timp să observ asta. Don't rush. When you rush, you hit air. And why hit air? Why cut through it like a knife? Back then, I snuck in and the angel followed lazily. Why hit air? Why cut through it like a knife? Sur din lăuntru pământului cu ochii pe ceea ce se petrece dincolo de această nenumărată trecere. Urma se închide urmărită de ceață în piatra scuipată de zori. Noi suntem ultimii călători la nord în ceea ce mai pare viață. Je suis poète. Laisse mon imagination aller. Et le diable s'en va en soi-même. Ce frumoasă este! Ce frumoasă moare și nu putrezește, doar miros de floare, floare ce nu este. Oh, you, oh, you LCD monitors, burning like candles in the night of Saint Bartholomew. If I wasn't here, now we'd both be smoking the same cigarette, then quietly opening our veins, sunk in laces. Oh, you LCD monitors. Căci fericită e inima când trăiește ca în joacă fericirea și lacul de a striga spre puterile veșniciei. Iertați-mi prezența pe pământ, această pustiire a paradisului. Doamne, câte morminte abandonate! Și acolo, în adâncul unei alei, o tânără fată citește scriptura de pe lepzi. Și mi se pare că poartă în trup crizantemele vii ale sicrielor. Și pentru o clipă îi sărut de departe picioarele prelungi cu vin grăcesc în ele. Vrăjiți se bucură morții de fericirea unor astfel de întâmplări. Nevăzuți printre crăpăturile sorții mi se strecoară în nări. Thank you.
și respir fără grabă, ca un țăran ce-și ară câmpul. Unforced we enter. No angel wing tearing in the air. The hand lowers to the ground, to the grasses, feels for a wound wide open. From under rocks, rotten snakes trickling their zest, we sip with old relish until our mind spoils uselessly. We enter fall of a song full of fear. Pentru că nu mai există vorbirea mea și aud pe oameni vorbind. Și mi-amintesc de acest act al vorbirii. Scriu ca să pot afirma că eu exist. Orice text este rescrierea altui text. Și înaintarea textului e rescriere. Eu sunt înspăimântat. Nu înspăimântat de ceva, înspăimântat. Ce este ceea ce fac? Ce este ceea ce este? Ce exist? Această situație e inutilizabilă. Se acoperă un text în timpul unei tristeți pentru identificare a mea, dar eu nu identific, nimeni nu se ocupă cu identificarea. Aceasta nu este ocupație omenească. Existarea nu este ocupație omenească. Nu este activitatea mea. Este o acțiune a lucrurilor asupra mea. Reprezentarea e plană. Acțiunea e plană. O linearitate plană. Textul. I smile from inside the crown with my eyes on what's going on beyond this innumerable passing. The imprint closes up, fog follows in the stone dawn, spit on where the last travelers north in what seems to be still life. Deasupra apei, camera va pluti ca un câine mort. Atunci, voi scrie despre tine din ce în ce mai precis, din ce mai puțin. Din cerul proaspăt spălat, se aude un aparat de radio. E vară. Și eu nu-ți pretind nimic altceva decât să fii al meu, spune femeia cu genunchi aurii bărbatului impetuos și fals, ca un fruct al hazardului. Hai mai bine să intrăm în acest magazin de prezentare și desfacere, produse alimentare, spune bărbatul, și amândoi, desigur, sunt morți. Aerul
Și de ce să lovești aerul? De ce să treci prin el ca un cuțit? La vremea mea, eu mă furișam, iar îngerașul mă urma alene, unduind ca o sabie, ca o sabie mică de întuneric, și fredona ceva. Nu mai știu ce fredona îngerașul meu. În urma mea creștea o casă, o casă cu iedără. Din iedără cântau cocoșii. Creștem, cetăm firii noastre neglijente. Moartea pare o funcție uniform crescătoare. I'm terrified. Not terrified by something, terrified. What is what I do? What is whatever it is? What do I exist? This situation is unusable. O, voi monitoare LCD care ardeți ca niște candele în noaptea Sfântului Bartolomeu. Dacă n-aș fi aici acum, am fumat amândoi aceeași țigară. Apoi ne-am deschide venele liniștiți, cufundați în dantele, copleșită de conștiința fatalității, noaptea va aduce precipitații slabe. Atunci ne vom adăposti sub sălcii, ne vom înfunda în fotoliile noastre, vom râde, vom privi imaginea tremurătoare a pescarului. La munte va ninge calm, dantelat. My whole garbage life, death scolds me as a mother. I don't need the rainbow to come out. Children touch it in a gas bottle. I'm a member of an Amazon tribe. Fără îndemn intrăm în toamna cântecului plin de frică. Nici o aripă de înger aerul nu-l mai despică. Mâna spre pământ se lasă, pipăie între ierburi. Rana largă deschisă, de sub pietre șerpi clociți spre lingui seama ce-o sorbim. Cu poftă veche până mintea mi se strică. Fără rost intrăm în toamna sufletului plin de frică. I'm a member of an Amazon tribe that doesn't know there is a sky over the thick forest. To become one of us, the ritual is not to see the sun for years. În toată mizeria asta de viață, moartea mă ceartă ca o mamă. N-am nevoie să-mi apară curcubeu, copiii-l ating într-o baltă de
benzină. Sunt membru unui trib din Amazon care nu știe că există cer din cauza pădurii dese. Ca să devii unul din noi, ritualul e să nu vezi soarele cu ani. Când apar bălți de motorină, curcubeul ia foc. Am eu grijă de asta. Numai mult, numai mult, moartea te învață să numeri până la minus infinit. On the threshold, someone waited for me in a hemp shroud. I, too, was once threefold, I told him, and he repeated, I was threefold. I came to till the garden, to sow seeds in the ground, too. Now, you lie. You came for yourself, for yourself, for yourself, for yourself, for yourself. Nu vreau să-mi desenez tot felul de viitoare poziții cu tine și altul. Sunt poet. Lasă-mi imaginația să o ia singură razna, cu tocuri înalte care intră în asfaltul supraîncălzit de soare. Calcă pe sângele meu ca pe un covoroșu. Toamna de azi e banală, cum n-ar putea să o vadă un poet? Poetul ar încadra perfect alaiul de frunze moarte și probabil l-ar aranja pe alea roșii tot drumul până la spital, ca pe un covor roșu. Încet cu încetul se risipesc lucrurile din jurul meu, obiectele mele, sau se îndepărtează de mine, sau doar eu mă îndepărtez, cum sforile care plăsnesc sentimentul mă îngătușează. Asshole, school kid, poets, all vigorous, all dead, horses grazing us, dogs eating at us, and alone, we all galloped, we shouted, summer vacation, the summer vacation is here. We will reach this meeting in time, we will pass through the night like a phosphorus box. This meeting, where our shadows are waiting for us like used shoes. Când lăcrimez pentru ceva ce a fost frumos, mă consolează gândul că răsălășluiește în mine o minunăție care nu mă părăsește. Mă hrănesc din această simțire pentru ea. Mă ridic plâng zâmbind. Poate când voi adormi pe veci, pentru ea mă voi trezi. Nu
coșul crematorului zvârlă în slavă îngeri, reactoare enorme lunecă în întâmpinarea lor, ciuperca pe care din aur priveam la tulpina unui pom începe să se înalțe ca o rachetă ce ia startul, împingând de sub ea pământul atavic și lemurit, reflex ce ne face să ne așezăm fără vorbă în jurul unei mese, doar pentru a fi la oaltă. Care mai de care cu singurătatea ce-și are legile ei, dar la oaltă, totuși. And for a moment, I kiss from afar her long legs, in them Greek wine. Bewitched, the dead rejoice in the shadow of such happenings. Unseen through the fate's fractures, they slip through my nostrils, and I leisurely breathe in like a countryman plowing his land. E totuși vreme pentru toate, pentru dragoste, dans, vreme să intri în femeie și vreme să ieși. O vreme a singurătății, umbrei și prăbușirii, și vreme pentru șoc și pentru împreunare. Mai e încă vreme ca diminețile să-ți văd ochii în oglindă, și vreme ca mâna întinsă să nu te cuprindă. Este vreme să mângâi și să lovești, să-i zgonești și să uiți. Vreme e să visezi și vreme să te trezești. Vreme e să bei și vreme e să vezi. Și încă mai e vreme să intri în femeie. Și vreme să ieși. Abia un air, je pourrais provoquer un désastre qui n'aurait jamais pu se produire à pied un peu. Locuim într-un poem mare cât blocul ăsta înalt și urât, ca o cutie cu multe etaje și dormitoare garaje unde vecinii cu mutrele lor de actanți își parchează hoitul și cresc în ghivece semnificanți. Ei mă salută slugarnic cu pălăriile scoase, în ducul noiu iau sifoane și mă servesc mereu cu țigări, cu bomboane. Apoi, ca să rămână în poem, mă cheamă să bem. Because I left no other word, and I hear them wording out, and I remember this utterance I write to confirm that I exist. Every text is rewriting another text, and forwarding the text is rewriting. I'm terrified. Not terrified by something, terrified. What is what I do? What is whatever it is? What do I inhabit? Why do I exist? This situation is unusable. La naiba, toate s-au spus și s-au scris, toate poemele de dragoste care cândva s-ar fi putut măcar scrie. A rămas în amurg cerul gol, ca pielița unei fete, sclipind arămie. Mircea are ochii verzi, are păr pe picioare, pe care și-l ascunde cu pantalonii.
citește cărți pe care nimeni nu le înțelege, dar despre care se spune că sunt bune. Și dă din numeri și dă din aripi până dă de dracu, care îi face un semn mic cu coada: hai să bem o bere. Și cum stă așa la masa de lemn, se vede că până și dracul are niște păr pe picioare. Tu ce mai faci, zice necuratul, tot mai scrii poezii despre fete cu părul de aur? Nu știi decât să faci mișto, spune Mircea. Chiar și să te duci tu, dracului. Și dracul se duce în el însuși. The text is covered during grief to identify someone. Let's say me, but I don't identify. No one occupies their time with identifying. This is not a human occupation. Existence is not a human occupation. It is not my activity. It is an action of things upon myself. Representation is horizontal. My action is horizontal. Horizontal linearity. The text. Că pe pagină albă va fi liniște într-o zi, va fi cald, va fi bine. Ca un buldozer al spaiei mei voi trece prin zidul viselor tale, în fața mării îmi voi lumina fața cu lanterna. În fața mării voi povesti până la capăt fericirea aceasta aproape suportabilă, cu pietre în gură, ca un bun orator, cu pietre în mâini, ca un cetățean al onoarei, voi asculta cum se îndesește mărunt zgomotul scrisului pe hârtie, cum se roșește cet pagina albă. Și dacă glasul tău e o ființă coborâtă din altă planetă, se spune că frumusețea Elenei din Troia putea lansa la apă 400 de corăbii. Gândește-te de două ori până când lansezi frumusețea la apă. Cerul e albastru îndepărtat, a te îndrăgostie ca și cum ai spiona un înger. Above water, the room will float like a dead dog. Then I will write about you more and more accurately, less and less. Out of a freshly bathed sky, I hear a radio. It's summer. And I don't expect anything from you other than to be mine, says the golden meat woman to her man, who is impetuous and falls like a fruit of a cherry. Vreau să iau lumea de la capăt, pas cu pas, literă cu literă, cuvânt cu cuvânt, într-o sală îndestulată de fluierături, huiduieri și ovații. Vreau să aștept căderea definitivă a întunericului.
cântarele au aceeași măsură a indiferenței, păstrează aceeași imprecizie a absenței. Iarnă, punct. Cântărește sufletul tău. La solitude les touche quand les trous suaves. C'est lumineux, c'est vent, c'est un moitié haut. Si les respires, les feuilles. Vreau să scriu un poem ca o mașină Hammer. Vreau să am sentimente ca niște curse de șoareci. N-am nevoie de oglinzi. Vreau să-mi duplec luna cu bastonul de cauciuc și cu vâna de bou. Vreau o lumină, un far care să-mi arate de la distanță linia de putire a vieții. Ori măcar o candelă așezată în fereastră, să nu mă pierd pe ape. Nu am nevoie de oglinzi. Am nevoie de un dig care să stăvilească oceane. De tine am nevoie. Nu am nevoie de oglinzi. Nu înțelegi că nu am nevoie de oglinzi. Don't rush. When you rush, you hit air. And why hit air? Why cut through it like a knife? We grow. We give into our careless nature. And death feels like a uniformly rising function. Back then, I snuck in and the angel followed lazily. Don't rush. When you rush, you hit air. And why hit air? Why cut through it like a knife? Acesta e un mic poem de dragoste, spun. Acesta e un poem de dragoste, urlu. Cu gura plină de un verde pământ. Încerc să fie o reconstituire pașnică a vieții mele. La marginea orașului, sentimentele aveau capul retezat. Am obosit de atâta iubire pentru cuvintele frumoase. Învăț un alfabet nou în care fiecare literă îmi poate inventa sângere. Să aduci pe lume o religie plesnind de sănătate și să o dai celor mai singuri în viață decât în moarte. Mi-amintesc de tine ca de o vegetație pitică. Ce-ar putea năpădi la început casa, iar mai târziu țărmul întunecat al vârstei mele tinere încă. Între noi n-au mai rămas decât acești copii de hârtie. Pe care dimineața îi traversăm strada. Refuzul de a continua altfel specia. Refuzul meu de a fi o altă casă morții pe astfel de vremuri. One by one, things around me disperse. My object. Or they move away from me, or I alone move away like ropes snapping, the feeling locks me in. When I tear up over something that was beautiful, I'm consoled with the thought that in me lies a wonder that won't leave me alone. I'm fed by this feeling,
For it I rise every morning, I cry and I smile. Atât de singuri și pierduți, atât de pierduți că ne-am putea schimba între noi moartea. Totul trebuia să întâmple, îmi spuneam, și în afara încrederii mele dureroase în poezie, nu mai rămânea niciodată nimic în zațul zilei. Să-ți fie frică de cuvântul poet, îmi strigau mai demult instinctele mele primare. El este un fel de domiciliu forțat. Aș putea în verde îmbrăcată să stârnesc un dezastru pe care nu l-aș fi scat niciodată îmbrăcată în albastru. Aș putea în roșu îmbrăcată să mă aștern diagonal de la un mal la celălalt mal ca să treacă diafana armată. Overwhelmed by the awareness of fatality, the night will bring light rains. Then we will shelter under willows nestled in our armchairs. We will laugh. We will watch the trembling image of the fishermen. In the mountains, it will snow calmly, lacy. Aeriene panglici legate de îndrăgostiți în părul aspru al marilor orașe. Plimbări neputincioase ce istovesc decorul când farurile taie intimitatea în două. Și nimeni nu tresare. Și fețele în lumină sunt două pietre ovale, plimbării când brațul tău se atinge scurt de celălalt braț, umplându-l de răcoare și de pârjol. Când povestești că ai mai fost pe aici, dar niciodată n-ai observat acest fantastic unghi din care strada pare o năpârcă de argint. Și acest copac, piciorul unui mânz, cu alba lui manșetă legată peste gleznă, plimbări în care taci pentru că știi că e o tăcere scăpitoare, cavalul verde al mării când delfinul îl spintecă, făcându-i o rană grea, solară. It's summer, and I don't expect anything from you other than to be mine. Falls like a fruit of chance. Don't rush. When you rush, you hit air. Behind me, a house grew and grew, an ivy-covered house out of the ivy. You can distinguish roosters. Oh, you LCD monitors. Oh, you LCD monitors burning like candles. Acesta e autorul. El duce pe umăr un crin ca pe o pușcă. Astfel înarmat, tot ce există îl mușcă. Deasupra acelui oraș fu o ploaie de stele într-o vară, când toți socotiră că vor fi înecați în lumină. Nenorociri și dezastre se anunță din toate direcțiile. Cei suferinți de ciroză nu pot să spere chiar la nimic. Toate cunoștințele de sex feminin sunt profund indispuse. Apa la closet nu mai curge,
am insomnie. Iată care sunt consecințele acestei faze a lunii. Răspuns: dar luna nu este moartă. Moleculele ei își dau mâna și ne așteaptă. Îmi închipui cerul ca o garderobă. Acolo și-au îngerii recuzita lor și sufletele se îmbracă în oameni înainte de a fi născuți. Toate pozele noastre de familie arătau ca numerele de circ, la fel și mormântările. Numai nunțile erau întunecate, parcă le mușcase șarpele. My God, so many abandoned tombs, and there in the depth of an alley, a young girl reads the writing on gravestones, and it seems she carries in her body living chrysanthemums out of coffins. And for a moment, I kiss from afar her long legs in them Greek wine. Bewitched, the dead rejoice in the shadow of such happening. Când vorbea mama, cădea afară din ea și intra în mine, lăsa cuvintele să atârne ca o frânghie. De când i s-a dat voie românilor să călătorească, veneau cu grâu și cu vocile morților în geamantan. Vorbea mai repede decât tristețea ei. Când m-am întors în cameră, nu a intrat decât pielea mea. Eu și frica nu mai încăpeam înăuntru. Dumnezeu are o inimă plină de morți. Mătușa m-a tras în somnul ei pe masă. Erau farfurii pe farfurii pantofi. Un bărbat în frac înainta pe role, pe podea. Purta lui avea roți, pe cheliei se cățăra o furnică. Bărbatul a scos un cuțit din gură, i-a tăiat cerului un nor și l-a pus pe masă. Pe urmă am vârtit un titirez, s-a auzit un cântec de aniversare și planta participa la discuție. Frunzele ei vorbeau cu aerul din gura mamei. În ochii mamei se făcu noapte. I don't want you to draw for me all sorts of future positions of you and another. I'm a poet. Let my imagination run away by itself in high heels, digging into the sweltering asphalt. Step on my blood like on a red carpet. Carpet, carpet, carpet. Fiecare moarte îi aduce lui Dumnezeu ultima suflare, spune Costel. În această suflare, Dumnezeu poate să citească viața acelui om. Ca într-o carte. Biblioteca lui Dumnezeu e un raft plin cu suflări. Je m'appelle Hugh et je sens que je trouve la terre en deux semaines. Le silence prend prime les espaces, vite, et le herbane. În cimitirul Belu mi-am vizitat prietenii. Prietenii mei încă vii. Am
scris în gând numele lor pe morminte și am privit apoi pozele. Cei din imagine au început chiar să semene. One by one, things around me disperse. Like ropes snapping, the feeling locks me in. When I tear up over something that is beautiful, I'm consoled with the thought that in me lies a wonder that won't leave me alone. I'm fed by this feeling. For it, I rise every morning. I cry and I smile. Ne plăznesc cortinele, se limpezește vederea, e haos pe scenă. La 12 fix se coboară în sală cu sticlele de șampanie în mâini. Și acolo se ciocnește un pahar cu publicul. În loc de asta se instalează surpriza. Ne dăm din senin capete în gură și râdem de mama focului cu buzele pline de sânge, cu limbile mușcate. Jucați voi până câștig eu, ne-a spus. Și a plecat imediat. De atunci a trecut timpul și nici nu terminasem jocul, că am și început să ne certăm care din noi a câștigat. Am oprit masacru nemai știind cine ar fi bine să moară și cine nu. Al cui sânge pune în mișcare victoria? Să vină specialiștii! Îl vom aștepta cu victoria vie. Vom face economie la sânge. Sigur, se va întoarce. Se arestăm pe toți, e spre binele lor! Ne-a spus altcineva și a plecat imediat. Suntem skinguri, a mai spus cineva. Și a plecat imediat. And I'm fed by this feeling. For it, I rise every single morning. I cry and I smile. Perhaps when I will go for that final sleep, I will awake only for it. Îți pui un cuțit sub fiecare ploapă pentru că ceea ce aștepți este dragostea. Mă mișc desigur cu o încetineală uluitoare. Așa cum poate s-ar mișca o plantă cățărându-se pe bastonul înalt al lui orb. Ca o pădure toamna și-a răsuci spre noi vitralile arse și flăcările moi. Și poate nu știm dacă nu scăciunea ierbii cu crengile pe frunte dorm arborii sau cerbii. Moi aussi je te plais, l'ai-je dit. Et il a répété, je t'aime toi. Acum ni s-au adus de la o zină la fiecare câte o lună plină. Și hai să ne luăm în brațe, să ne mai trăim, să ne mai întrebăm pantofii dacă existăm. Am dormit atât încât am pierdut obiceiul imobilității. Stau singur și mă uit pe stradă pustie. Stau singur cu buzunarele pline de câini. Stau singur și ascult foșnetul oaselor. E ca și cum ar adia vântul peste un clopot de ceară.
stai așa să muncești la creșterea părului și a unghiilor tale, să lucrezi la curgerea babelor de sudoare și mai ales la curgerea lacrimilor și roii, numai să stai nemișcat și să-ți albească părul pe o singură parte, arătând răsăritul. Bineînțeles că am auzit cu toții de acel câmp pe care crește păr de fată în loc de grâu. Da, da, unduios și blond, iese lume noaptea și piaptă în îndelung părul și dimineața copiii îmi plătesc în cozi. Ce dacă face moartea din trupul nostru trup de femeie, trup rotitor de grozavă femeie, mare lucru. Așa schimbați vom purta în dreptul inimii o vânătaie chiar de inimă făcută, loviți de inimă pe dinăuntru. Bob Water, the room will float like a dead dog. Out of a freshly bathed sky, I hear a radio. Don't rush. When you rush, you hit air. And why hit air? Why cut through it like a knife? Swaying like a sword, a small darkness sword. Behind me, a house grew and grew. We grow. We give in to our careless nature. And death feels like a uniformly rising function. An ivy-covered house. Out of the ivy, you distinguish roosters. If I weren't here, now we'd both be smoking the same cigarette. Într-o singură mână duce 44 de femei, una și una. Într-un singur cap duce doi ochi, unu și unu. Și ochii sunt plini cu păcură și cu pumnale, domnilor. Nu vă mai căutați prin buzunare, că spectacolul cel mare e pe gratis. Mai gratis decât iarba cucului, decât frunza nucului, decât fesul turcului. Ha, ha, ce se vor veseli nebunii. Well, because I left no other word, and I hear them wording out and I remember this utterance, I write to confirm that I exist. Any text is rewriting another text, and forwarding the text is, it is rewriting. I'm terrified. A text is covered during grief to identify someone like me, but I don't identify with myself. No one occupies their time with identifying. This is not a human occupation. Existing is not a human occupation. It is not my activity. It is an action of things upon me. Representation is horizontal. My action is horizontal. A horizontal linearity. The text, the text, the text, the text. Prin București, după ploaie, poate că asta e clipa și ora când toate celulele vechi au murit. Odată la 7 ani, cum se pare, și cele noi sunt în stare de prunc și de mugure și fac primii pași cu mine în lumina castanilor. Ai ochii verzi ca lacul blestemat în care, atrași de mișcătoare ape, atâția trecători s-au necat. Astăzi nu mai cântăm, nu mai zâmbim,
Stăm la început de anotimp fermecat, astăzi ne despărțim, cum s-au despărțit apele de uscat. Nu peste mult tu vei fi cerul răsfrânt, eu voi fi soarele negru pământul. Nu peste mult are să bată vânt, nu peste mult are să bată vântul. Dacă pământul sălbatic nu i-ar sta în cale, inima mea cu conturul fibros s-ar plimba peste fața lunii gale, ca o floare roșie, fără miros. Nimeni nu trece, precum nimeni nu știe, că lumea întreagă pe înserat e doar o părere între deal și câmpie, de care sufletul s-a cutremurat. Toate vânturile batea întărătelea, zicând că trebuie îndreptați arborii pe care tot ele i-au strâmbat. La bière verte, je pourrais provoquer un désastre qui n'aurait jamais pu se produire à pied un peu. Mi se părea că văd în ochii lui o adâncă încredințare umană care spunea că frica nu e o zestre fatală a vieții. Îl priveam prostit de mirare înmărmurit, căci desigur acestea nu sunt lucruri pe care să le poți citi în privirea unei câine. Când odată zări în ochii lui limbezi strălucitori, chipul meu. The problems with life. Stai că nu mai am sunet eu. Chipul meu care seamănă atât de bine cu o veche coajă de pâine neagră, fruntea mea plină de dungi ca prinzătoarea unei cutii de chibrituri în care n-au mai rămas prea multe bețe. Deschide fereastra. Dincolo de geam se văd spații întinse, case și oameni. Se văd mere legănate pe ramuri. Se văd grădinile mari ale țării, ale pământului, în care zilnic trebuie să arunc cu pietre și vorbe și pietre, astfel ca ridicându-le să băgați de seamă în fine și florile. Dar trebuie deschisă fereastra. Oh, vă jur, credeți-mă, pot să spun orice, dar trebuie deschisă fereastra. Fereastra înțelesurilor atunci. Asshole, school kids, school kid poets, all vigorous, all dead. Horses grazing us, dogs eating at us, and alone. We all galloped, we shouted, summer vacation, the summer vacation is here. We will reach this meeting in time. Blessed the words that allow us to speak of death. Mă limpezesc și simt că ating pământul și liniștea. Liniștea mi umple spațiile goale și le coboară la starea de ființă. Liniștea din plantă, de pe fațadele caselor. Liniștea relevantă în sensul de prelungirea osului, a clipei. Nu pot fi sigur că acolo unde textul se acoperă pe sine, apare un cocoș de munte. Nu pot spune dacă omul ezită între tăcere și lumină. Nu pot fi sigur că singurătate și câmpuri de hârtie există, că sunetul spinte că urechea.
Însetat, cocoșul de munte se oprește în fața literei. Nu pot fi sigur că încetează să existe la cea mai mică atingere a ei. Nu sângerăm egal și mi se pare că timpul e o plăcere trecătoare. Merge. Se rupe melodios. Se presupune a fi. Are parte de singurătate. Singurătatea îl atinge ca o literă suavă. Je me purifie et je sens que je tue la terre dans le silence. Le silence remplit mes espaces, vide et le vane. E luminos, e rotund, e jumătate os. Dacă respiră, frunzele există. Dacă plouă, frumusețea se adună și se taie în două. Dacă visează o silabă, vorbirea se schimbă. Revine ca lacrima în casă și în limbă. Obosește și un fric de moarte de la gură mai departe. Și rare sunt secundele ce trec spre odihnă și contemplare. Sometimes I don't dream like a dagger tears up silk. I wake with dew on my chest like a knife, like a dagger. Ice shines in my heart. I loved, I hated, and it wasn't enough. I'm here between two seasons with a cross on my chest and my clothes put in order. My hair grows. My nails grow, but I don't have time to notice it. Wine passes, waters remain, but I don't have time to notice. Life passes by. Only death remains, but I don't have time to notice. Miron Chiropol, Radu Ștefănescu, Gheorghe Iova, Emil Brumaru, Adrian Diniș, Sandor Caniadi, Mircea Țuglea, Traian Tecoșovei, Nina Casian, Alexandru Mușină, Mircea Ivănescu, George Vasilievici, Augustin Frățilă, Marin Mingu, Constantin Virgil Bănescu, Cezar Ivănescu, Ion Stratan, Ioan Flora, Geo Dumitrescu, Mihai Ursachi, Mariana Marin, Ștefan Augustin Doinaș, Aglaia Veteranii, Celuna Om, Maria Banuș, Cristian Popescu, Gerasim Luca. Mersi frumos! Corina Cimpoeru, Sorin Despot. Un gurgurosul.